operațiune 4 brigați în Dețeve, că s-a nesie cu țăracă ce bere epocă, capitenii erau întregi gemașani. Gemani vin negarati o știri partizane, se chișuftua me armă în dor, ericii ne tot ateu. Ai vin de recizătiuri, s-a de lănțișme, ace de me părgesi, mas că mă rog școala de artă, cu ștaracă de tare în Baku, ta de Bazanet, și de Academie ne-a cu ștaracă de tare ne de Nigănați. Frate, este un quadru me pregătite de dată politică o ștaracă. De rime personalitet, de legion de diavă ștaracă. Besimici la patia, de șeveria Săcoa, capitenii tărămătăți de Marțane, de teritoriul tehnicii ștaracă, este infidenție din viața consum. Te prevestiv. Ori, aia plățoi atât, mergăt percusiv de dignitate. Pentru completuarea organică în Dețeve efectiv, în ține peste stat. În ține efectiv se brigade mențiunea mie costare, Crimea de Mirosov, orice maldite extradate, listul în pașchimii soetici. Din raportul Durzi, în Britain, de ciudații Nerod, se va ciocone în orice pară de ungheze și studentul de primele ține peste stat. Se presor de contribuții pregătite speciale. Pentru reținile tehnice și sărache de Dețeve, de școală Coa, Prag, și nume pusă în reale, de țărinice de simni munde, de Iesus, de Iisus drept. Câșu, pentru reținile tehnice și sărache de Dețeve, ne echipim trei factori obiectiv negativ. Tehnica uștăracă în îndeță este tir ca simili efectivi totișe mi-a simptomezi imediat. Or, neșumiți aici mi-a simfilor, ești advețat. De tăpacă mi-a simptomezi. Nășimi redimișe mele mi-a percus, să-ți duc din miudusă. Coa ce n-au avut de spațion, este să ajus mai coos și că ce sovetică pentru pregătite. Or, lăsai de masă aveți de o politică. Răsările exagenți, că masă rătătică organizative, că mare la comandă brigați în Dețeve, e de joan în Dețeve vețătii, că două știți cu capătuie de succes, și de vărbându în cursii de specializime și de rezultate internaționale. Cu rezultat, că se bază în coptimile drept exadatură, în decizii absolut efectivi, de prostimile țari, cu medorse, erota rățișă, rodinghenia, patriotisme, teatritarisme, cu gânderua vedem de adeu. Cras contribuții de crește de succes exadatură în efectiv economic, în efectiv în lumis. Erota rățișă, ajută bună organizuse, detențuse, e comandă plecată în Dețeve, neveceantii, e comandat de țară, capitenii erau puteți de masană. Aici, în exteriorul ușua, pentru a fi dreptuse, extracțiile de succes, în programii de capătuiesc factori de obiectiv negativ pe care se vor da. Ne profundim în specializime, ne dăm și ne de tătărfiri, nimeni în ține pe sătăți. Unii sunt până de mi-a ce aturi de vis, de numărăme de trei cu ritmul lor. Calte mărești, efectiv implicați în toate. Se faci cum efective evaluări rusă, că nu vă știu să se facă. Va lua în bună, nu recum, per pregătite în cușe de marie, per coadă de uștărac sovietic de centrală. Iată ce cușe de bună se și viață în Sila. Atunci le sondă dreptimi, me competențe i comandă, se răzătii i comandă gemațanii, fal asimetrie reduse de organizație. Neadele în Dețeve, în fața de mare, în fie de divuși nimeni și de PSD. Și noi venim pregătite o săracă. Pe dările de gână cu soră, și acum am specie mundul în Dețeve, gata de și șiftat. Cu legea ce s-a pregătite, îi se comandă pe Marțană. Și eu îl întâmplă fără tot direct, îi se nene în mădul pregătite. Gemanii, îi se nicoadă dretus, neapte pe cușua, în spatele de tură. E pe corect. Mi-a făcut. Oare și iată, cum echime efective. Am asit noftes, ce nu trânda, ca pas german. Și se coalițion de țințit, nu mira, de sense pozitiv.
Andaj që fituar admirimi dhe besim në Zezën. Gjemali ishte një vizion të qartë për gjithë shkanë, mjaftë aktike, shumë i pikur në mendime, mjaftë i përgjegjshëm në veprime, si mund të kishte të dëgjonte me shumë kujdes në mendje, po pasaj të pranë. Ishte komandante Gjemal Shani, që edhe të kontradiktatorët e shqiptarët nuk ishin shfaqur, a i me ruhatë e ndi mundi të deportori në qëllimet të tyre, që si synim kishin shtyrjen e dëvëzimit të ndecën. Prandaj komandante insiston të të intensifikoj dhe me tyre kursore, me kërkuar dëvëzime më të shpesha të cilat binitesh me synimet të tyre. Koha vërtetoi se Gjemal Shani kishte të drejtë, duke u bërë pengjesë kryesore për synim të tyre, në dhe sovjetike që mungurin të alargonin nga detyra, mund pas largimit të tyre, ajo kështë përsëri në këtë detyrë. Kontributi që i padani është tepër i veçantë, mjaft i rëndësishëm, si në krijimin e brigadës së ndecëve, që është pioner i parë i kësaj njësie ushtarake, si komandant brigade, e cila i ka shkruar flotës ushtarake të tare një pabet lavdishme në mbrojtje të udhëve të territorialeve, duke detyruar kundërshtarët deri larg se vete kishte sot. Si dhe me përballjen e situatës që u krijua midis sovjetikëve dhe nesh, duke i mbrojtur në ndecës me vetë mahim nga qëllimi sovjetik. Në shkrimin që kam bërë për Gjemalin më 90 orë një pyetje se një, jam shprehur tekstualisht. Kjo figurë historike e brigadës së ndecëve, Gjemal Shani, ka nevojë të studiohet dhe vlerësohet për atë kontribut të rëndësishëm në perspektivën e kësaj brigade, për mbrojtjen e ndecëve me një ndjenjë të lartë patriotike dhe adhetare, që u krijua dhe që i veçantë situatës së rusës. Prandaj mendoj se kjo figurë duhet të vlerësohet edhe më mirë si komandant brigade në ndecëve, me kontributin e tij në perspektivën e kësaj njësie ushtarake. Nderim dhe respekt për veprimin e tij organizuese dhe drejtuese, si komandant i parë i brigadës së ndecëve, kapiteni i rregullt Gjemal Shani. Lavdim të përgjithshëm për veprimtarisë së veçantë brigadës së ndecëve, i baruar qoftë ndërtimi kuadrë